Am un lucru important de spus înainte să începem. Până să apuc eu să fac review la trotineta asta, s-a epuizat stocul. Asta nu e lucru rău neapărat, pentru că avem stoc nou de Z8 Pro V2 sau cum vreți să-i spuneți. Este o versiune upgradată pe care Răzvan o are deja în stoc și are câteva mici diferențe, cred că două mai exact, pe care vreau să vi le spun de la început ca să nu existe confuzii. Prima diferență este că modelul nou are semnalizări cu niște butonașe pe manșon și a doua diferență este că are un controller cu 1 amper descărcare mai mare. Ca și aspect este aceeași trotinetă cu aceste două mici diferențe. Așa că hai să vedem trotineta în sine. Bine, ea nu vine cu mațele pe afară, am deschis eu ca să mai câștig niște timp, că oricum vreau să vedem ce are și înăuntru. În cutie avem încărcătorul, bineînțeles, un set de imbusuri care este standard, primiți cadou de la chinez și încă un set de chei și tubulare șurubelniță adăugat ca și cadou de la Răzvan. Mai este un manual de utilizare în franceză și cam atât. Hai să vedem în primul rând ce are în interior. Trotineta are undeva între 17 și 20 de kg, foarte ușor de manevrat. Și vreau să vă arăt controllerul și atenția la detalii din cablu. Avem un modul pentru lumini. Cele mai multe cabluri de aici sunt tot pentru LED-urile din placă și mai avem un controller. Pe controller scrie chiar și modelul trotinetei Z8 Pro. 48 de volți, 23 de amperi. După cum am spus, la varianta nouă o să fie 1 amper mai mult, o să fie 24. Firul alb pe care eu l-am tăiat deja. Hăț! Gata, limitare. Este pentru limitarea vitezei la 25 la oră conform legii. Firele de motor sunt protejate cu varnișuri. Mufele sunt legate cu zip ties. Pe ăsta l-am dezlegat eu crezând că e firul de la limitarea de viteză. Dar toate mufele au zip ties, inclusiv cea pentru display. Sigiliu cu silicon sau plastic, un glugan. Înăuntru avem siguranța pentru baterie, conexiunea către cele două mufe de încărcare, cele 4 șuruburi care prind sistemul de pliere în placă și se mai poate observa că bateria este suspendată, stă pe bureței în caz că cine știe intră umezeală în ea sau mai știu eu ce. Cablul de motor trece pe sub ea și în rest toate firele sunt, cum se vede acolo, separate de cutia trotinetei, ca să zic așa. Mai sus aici este un lucru pe care îl apreciez foarte mult. Sunt 3 șuruburi pentru reglaj în caz că apar jocuri în sistemul de pliere, pentru că e inevitabil să nu apară jocuri la un moment dat. Și atunci au venit cu această soluție foarte practică, nu un șurub, 3 șuruburi. Iar mai sus aici este seria trotinetei. Încă se pot vedea pe aici pe margine urmele de adeziv care este pus din fabrică pentru a proteja trotineta împotriva apei. Aici în față este acest capac prin care trec cele două șuruburi lungi de aici până în sistemul de pliere. Chiar dacă pare că pe aici poate intra apă, nu are unde să intre apă, este totul închis aici. Astea sunt șuruburile, astea securizează suplimentar sistemul de pliere. Iar aici sunt 4 găuri acoperite de care au avut nevoie în fabricație pentru a strânge cele 4 șuruburi din interior. Hai să vă arăt de ce îmi place atât de mult trotineta asta. Odată ce am strâns șuruburile de aici, acum putem să le blocăm, pentru că avem aceste șuruburi care ne permit asta din laterale. Același lucru este valabil și pentru cele 4 LED-uri din placă, 2 în spate, 2 în față. Toate au acest șurub pentru blocare. La fel și în șurubul din gâtul suspensiei. Avem aici pentru blocare și pe stânga și pe dreapta 2 șuruburi mici. Hai să vorbim puțin despre ansamblul total al trotinetei, pentru că din câte trotinete am văzut eu, asta e cea mai mică și cea mai ușoară cu acest tip de design cu brațe pentru ambele roți. Sistemul de pliere este foarte simplu, are o clapetă
ridicăm de trotinetă, e ceva intuitiv, e ceva foarte simplu. Dar brațele astea și cu brațele de pe spate e prima dată când văd așa ceva pe o trotinetă mică. Și trebuie să recunosc că mi se pare cea mai bună variantă pentru trotinetele astea, mai ales după ce m-am dat cu ea. Trotineta asta, după cum se vede că e și murdară, am testat-o, e extrem de comodă. Are suspensie pe față și pe spate, pe arc, pe mijloc, dar foarte, foarte comod. Suportul ăsta de picior este atât de jos încât nu îți încurdează piciorul. Stai cu călcâiul pe el, e exact cum trebuie să fie. Deci nu știu dacă au gândit trotineta asta atât de bine sau dacă au făcut la nimereală, dar este o trotinetă care mie îmi place foarte mult. Ca și design, ca și caracteristici, ca și greutate. Acum, problema este că trotineta asta poate suporta până la 100 de kg. Nu știu dacă e din cauza suspensiilor sau din cauza sistemului de pliere sau nu știu din ce cauză poate suporta doar atât, dar pentru a merge în siguranță pe ea trebuie să avem până în 100 de kg. Motorul este pe roata din spate, ajută foarte mult la echilibru treaba asta, are o roată plină de 8 inch, pe față avem roată pe cameră tot de 8 inch, cu un profil foarte mișto, foarte lat, posibil de 3 inch lățime. Da, 8,5 inch pe 3 inch lățime, foarte mișto. Iar pe lângă frâna electrică, care are 5 nivele, eu am stat-o pe nivelul 3 și mi se pare suficient, mai avem și două frâne pe tambur, una pe fiecare roată. Din nou, din punctul meu de vedere, sunt foarte bune, mai ales pentru greutatea trotinetei. Nu văd de ce ar avea nevoie de frâne pe disc, care trebuie întreținute mult mai des și mai mult decât frânele pe tambur. Despre culoare mai are rost să zic ceva? Mai are rost să zic că e una dintre cele mai potrivite culori pentru o trotinetă. Și asta nu din cauza că e verde, că e army sau nu știu ce, nu. Spun asta din cauza că nu se vede murdăria pe ea. Ceea ce pentru mine e un mare avantaj. Și pe lângă asta arată și foarte, foarte bine, dar nu mai are rost să vorbim de culoare pentru că se vede din orice unghi ai privi-o că este foarte frumoasă. Hai să vedem pe partea de lumini. Avem un ochi de pisică pe spate, 2 ochi de pisică pe lateral pe gât, 2 LED-uri roșii în spate și 2 LED-uri albe în față pe care le aprindem de pe butonul plus. Iar pe bara de direcție aici avem o bandă LED care are rolul de far, ca să zic așa. În partea de sus a ghidonului, manetele de frână pe tambur cu clopoțel integrat. Se înșurubează, uite, deja s-a înșurubat singură. Se înșurubează aici pentru a elimina jocurile care apar în timpul mersului. Ghidonul este decupat pe margini, este șlefuit, ca să zic așa, pentru a nu putea fi strâns cu această clemă care și ea este securizată cu șuruburi în ambele părți, pentru a nu putea fi strâns mai la stânga sau mai la dreapta. Are o singură direcție în care poate fi fixat. Cine are trotinetă de genul ăsta și nu are acest ghidon decupat știe despre ce vorbesc, știe că e foarte enervant când se întâmplă ca ghidonul să fie puțin strâm din cauza că se dă singur într-o parte sau într-alta și trebuie să-l reglăm din nou. Dacă ați văzut test drive-ul pe care l-am urcat deja pe canal, știți deja că display-ul ăsta se aprinde cu cheie din asta așa, vine cu 3 chei din astea. Se pune aici, se apasă pe ăsta și a pornit. Aici arată voltajul, display color, manșoane cu loc în capete și ghidon rotund în mijloc pentru a putea instala un extra far sau un suport de telefon sau orice avem noi chef să punem aici. La ambele roți, piulițele au protecție de cauciuc atât în axul roții cât și în axul suspensiei. E posibil să mă repet, dar din toate trotinetele apărute anul ăsta am aici una dintre preferatele mele și asta nu pentru că are cine știe ce specificații, că nu e chiar o rachetă, are 500 de W, motorul pe spate, ceea ce îmi place că o echilibrează bine, baterie din celule LG de 15,6 A pe 48 de volți, e bine, dar nu e în gama cu care sunt eu obișnuit de dual motor, puternice, grele, nu. E mică, dar atenția la detalii contează. E foarte, foarte bine gândită, e foarte, foarte frumoasă și foarte țeapănă. Comodă, e practic tot ce aș vrea eu de la o trotinetă cu care să mă plimb încet pe stradă și cu care pot să merg pe orice teren și pe piatră cubică, în mare parte pe drumurile din România. Iar ca și autonomie, puteți căuta la mine pe canal testul de autonomie cu Z8, care are 10 amperi din celule Samsung și care m-a dus peste 30 de km. Așa că garanția mea la asta este de minim 30 de km. Acum, ei nu i-am făcut un range test
complet, i-am făcut doar test drive, am văzut cum se simte, mi-a plăcut foarte mult, dar nu am ajuns să mă plin cu ea zeci de kilometri ca să golez bateria. 15,6 amperi înseamnă destul de mult pentru o trotinetă mică, pentru un motor de 500 de W înseamnă foarte, foarte mult și cred că v-ați plictisit și voi dacă aș face un range test, așa că o să mergem pe aproximate. Dacă pe site la producător scrie vreo 50 de km, e posibil să fie adevărat. Dar atenție, eu vorbeam de autonomia aproximativă de 50 de km în condițiile în care o folosim cum ne dă producătorul, adică limitată la 25 de km la oră. Pentru că dacă scoatem limitarea, mergem cu 40 la oră, e posibil să scadă vreo 30% din valoarea aia. Așadar, trotineta vine limitată din controller, fără mufă. Pentru o delimitare trebuie să tăiem acel fir alb, dacă vrem să delimităm, pentru a merge pe drumurile private. Ce îmi place foarte mult la ea este că vrea să pară o trotinetă mare, are șasiu, are suspensiile de trotinetă mare, dar ea de fapt este nu numai mică, dar și ușoară. Dacă aș avea mașină, asta ar fi cea mai comodă pentru aruncat în portbagaj, sau dacă aș avea un lift foarte mic, tot așa, asta ar fi foarte comodă să o pliez și să o iau pe, nu știu, roata din față sau roata din spate, nu știu, să o pun așa. Oricum, e foarte ușor de manevrat. Per total, mi se pare că avem de-a face cu o trotinetă premium. Nu zic asta pentru că mi-a dat Răzvan să-i fac review. Este părerea mea personală, mie îmi place foarte mult de trotineta asta și din toate detaliile pe care le vedem pe ea, reiese că este premium. În afară de acest plastic de aici care este prea transparent și se vede banda LED. Asta nu-mi place. Se poate, nu știu, vopsi aici sau înlocui plasticul ăsta cu unul mai des, ca să nu se vadă LED-urile. Mie, estetic, nu-mi place să am LED-uri la vedere. Dar în rest, bateria, chiar dacă are 15,6 amperi, are două porturi de încărcare. Are sigilii peste tot pentru a putea folosi liniștit când e vreme umedă afară, să nu trebuiască să o iau eu de la început, să adaug pe aici, pe undeva, un silicon, un adeziv. De la început s-au gândit la asta. Deci toate lucrurile astea, pentru mine, dacă fac o listă, se adună la ce înseamnă o trotinetă premium și ce înseamnă calitate. O să vă pun la sfârșitul clipului test drive-urile cu ea, cred că am două deja. Aștept părerile voastre despre această mini trotinetă mare, ca să zic așa, în comentarii. Sau pe grupul Dr. Dre Vehicule Electrice, unde vă aștept să faceți parte dintr-o comunitate din ce în ce mai mare.